să spun și eu 3 cuvinte în privința ședinței de azi și în privința problemei de care dumneavoastră. Vreau să vă zic cum fiecare cetățean în Republicii Moldova, orașul Arhei, are și drepturi, dar are și obligațiuni. Cum am și eu, aveți și dumneavoastră. Vă rog frumos, nu atacați la persoană. Și eu vreau să vă zic niște lucruri. Eu mă numesc Iuliu Pacescu și trăiesc în Orhei din 90. Și dacă din dumneavoastră cineva mi-a dat odată milion de euro, spuneți, ieșiți la orice public, că am făcut sunt și două, că mă și-a replicat de guvernului, și dacă cineva mi-a dat un leu, apoi spuneți, în față că eu sunt gata să ascult și primesc copacul. Dacă nu mi-ați dat, vă rog frumos să respectați demnitatea de om la orașul Orhei. Și vreau să mă zic așa, să trăie Dumnezeu Șefceni, să aibă atâția bani, cât a făcut lui Pacescu, fiind consilierul în capitală. Și el mâine o să îl jur învins la dumneavoastră să-i dați o bucățenie de bine. Vă garantez. Necătând că nu știu cine a privatizat în Orhei mai mult ca cineva. Nu spun familie și nu spun nici altceva. Și din punctul de vedere, mă jucă în mare. Pe lui Pacescu, și vorba de un Pacescu. să ne respecte noi să ne întâlnim cu dumneavoastră și o secundă cu stimă, și în alte circunstanțe și mai departe. În ce își privește cazul dumneavoastră? Dați-mi voi să îmi duc gândul dumneavoastră. În ce își privește cazul dumneavoastră? Dar noi, ședința trecută, nu știu la care, s-au prezentat actele și toate actele care s-au prezentat erau, mă rog, noi am votat proiecții. Noi, o secundă. Noi, acum am dat informația care dumneavoastră. Eu consider chiar cu noi, ședințe de comisii sau nu știu cum o să ne întâlnim la domnul primar, o să discutăm întrebarea dumneavoastră și eu sper că noi o să găsim hotărâri la întrebare dumneavoastră. Altfel, eu ca președinte de adunare de azi nu vă pot permite nimic dumneavoastră. De ce eu vă zic așa cum... La noi merge construcția, nu am înțelege. Eu nu vă pot, doamnă, da niciun lucru. Și iscăritura mea nu o să vă dă nimic dumneavoastră. Eu sunt președintele ședinței de astăzi, care eu... Da, putem vota stoparea construcții până la... Da, asta problema nu. Se poate, nu? Stimați consilieri, eu vă lămuresc legit, dacă vreți să mă înțelegeți cum se poate stopa. Este inspecția în construcții, dar nu în orașul. Dumneavoastră, ascultați-mă pe mine. Dumneavoastră, eu am fost reprezentant, eu am fost oameni care îmi gândeau dar în țară. Dumneavoastră, să vedeți cu dreptul pentru a studia cazul și dacă în caz de încălcări a careva drepturi sau legalități, ei sunt obligați să întrerupte, să oprească construcția casei care s-au început sau și s-au început. Ieri dimineața la fața locului, domnul Florat și ne-a spus că eu n-am nimic, nici de la primărie, domnul primar nu stopează, nu ne dă înscris și noi prelungim construcția.